Unul dintre cele mai importante proiecte ale Consiliului Județean Botoșani se concretizează treptat cu fiecare etapă a lucrărilor demarate în această vară. Heliportul, atât de necesar elicopterelor care intervin pentru preluarea cazurilor medicale de maximă urgență, se construiește în baza unui proiect implementat de Inspectoratul General de Aviație din cadrul Ministerului Afacerilor Interne. Lucrările la zidul pe care vor fi montate panourile sonice sunt urmate de cablarea sistemului de ghidaj și lucrările la structura platformei, astfel ca în acest an proiectul să fie finalizat. Heliportul este vital pentru ca elicopterul SMURT, care transportă bolnavi în stare gravă la clinicile de specialitate din țară, să poată ateriza în condiții de siguranță, inclusiv noaptea. Construirea heliportului medical este partea unui proiect transfrontalier România-Republica Moldova cu finanțare europeană. Acesta vizează realizarea a 7 heliporturi, 3 în România, în Botoșani, Iași și Galați, și 4 în Republica Moldova, la Chișinău, 2 și câte unul la Bălți și Cahul. Heliportul se amenajează aproape de gara CFR Botoșani. Platforma de decolare-aterizare va avea minim 15 metri pe 15 metri și va fi dotată cu instalație de balizaj, adică un sistem de semnalizare radioelectrică a pozițiilor, astfel încât să fie ușor observabil, inclusiv pe timpul nopții. Heliportul va permite operarea doar a unui singur elicopter de tip EC-135, nefiind posibilă prezența a două aparate de zbor.